Salut și bine v-am regăsit la un nou video de Brawl Stars. Astăzi, cum să zic, o să facem un challenge. Orice brawler mă bate, o să jucăm cu el, bineînțeles. Și nu uitați, dacă să vă placă, să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Că vă întrebați, sunt răgușit și da, asta e. Nu, oi de mine, iar în lag, da, aparent iar. Nu știu ce brawler să merg. Hai prima dată cu Shelly și după vedem ce brawler mă bate. Și hai să vedem pe solo. Nu mă, solo, așa. Hai să vedem dacă mă bate Leon, mai dăm un match. Squeak, nu l-am, Gale, Ash și Mr. P. Deci să sperăm că nu o să mă bată Mr. P. Nu vreau cu Gale. Nici cu Squeak. Sau? Opa, Brock. Eu am voie să dau... nu Lola. Nu. Că nu o am. Și nu vreau să dau 2 meciuri din prima. Hai Lola, mă. Bravo, Lola! Ash. No, m-a bătut. Da, mai dăm un match. Nu mai vreau cu Shelly. Spajul. Ok, dacă tot ne-a picat gadget sau? Că nu m-am uitat. Da, gadget. Hai să ne jucăm tot cu B. Dacă ne-a picat. Și skin. Nici pe ea, nici nu știam. What? Eu skin pe B, dar eu nici nu știam. Bruh. Ai de mine, nu mai am baterie. Mamă, fix asta trebuia. Mamă, iar din brawler pe care nu i-am. Squeak, nu mai știu cine și... Mamă. No, Carl. Nu, bă. Nu! Mamă, minita, bă! Nu! Mamă, dar ce bun cu B. Bine, B e bună, doar că nu pe solo. Nu Mr. P, nu! Stai acolo! Bine, easy shit-on! Bă, stai acolo. Da, stai acolo. Nu! Stai acolo! Bă, bă, nu mai muore, așa. Rosa, hai să o batem și pe Rosa. Bun. Showdown. Cine a mai rămas? Cine? Bă, cine a mai rămas, mă? Nu. Bă, what? Unde-i, mă? 8-bit, ok. Mama are 6 star power-uri din el. Mama are ultimata. Hai, vin aici. Bam! Nu. Trebuie să-i dau ultimata. Nu! Bă, nu! Da. Unde, mă? 8-bit. Am trecut de el și nici nu l-am văzut. Hai să mai jucăm cu 8-bit. Tare. Mamă, să nu
Picetara sau LOL sau Gale sau Mr. P. Bă, dar ce ăștia, mă, cu Mr. P? O, dar ce încet merge Edi. Până și Melcu le întrece. Nu, Tara, nu! Pe Tara, nu vreau. Nu am. Nu mai vreau cu 8-bit. Chiar și dacă e bun, merge încet. Opa. Bine! Ăla. E și el primul aici. Să că vreau să văd că e ăla. Uite-l! Bine! Ho-ho! Îl cheamă pe ăla. Ho-ho! Aho! Cine era ăla? Gale? Nu. Nu știu. A, bă! Ai, Carl. Hii! Nu! Nu te cred, m-au bătut Carl. Bă, am și eu skin-ul ăla pe Carl. Și chiar e fain. Nu știu, mie-l place. Dar mie cel mai mult îmi place... Nu, ăsta mă glumeam. Ăsta e cel mai fain. Spun normal, na. Și hai să nu mai jucăm solo, hai... Brawl. Nu mă, tot solo, că să fie... Nu, hai Brawl. Și cine mă omoară ultimul? Cu ăla... Ăsta. Cu ăla... Nu, dar ați înțeles. Mamă. Gas și Edgar. Dacă mă omoară Edgar ultimul... Nu știu, o să vedeți. Nu am înțeles. Nu cred că ați înțeles voi, dar nu. Dar ce bună să eu cu Carl. Bă, dar nu-i dă hit! Așa. Mă băuni direct pe ei. Na. No, bine, mă. Bine. Nu! Bine? Ia-o. Nu! Mă. Bun. Mamă, dar vezi? Eu acum câteva minute... Bă, dar nu își bun, mă, cu Carl. Da, am cele mai multe kill-uri. Mamă, Crowy. Bye. Du-te, Pam, du-te. Nu, Pam, pe bune. Mamă. Că vreau să dau cu ultima. Adică nu. Mort? Ah! Bine, mă. Aparent Crow m-a omorât ultimul. Bravo. Stai că stau aici. Că sigurat nu mai e. Hai, mai e Bonnie. Stai că aștept aici. Stai. Să nu știe. Bam! Pe amândoi, frate. Gas. Nu, Edgar. Mă, dar... Hai, în ultimele 24 de secunde să mă omoare Gas sau Edgar. Haide, mă. Nu! Gas m-a omorât, deci cred că o să luăm pe Gas. Sau nu, că e ăsta. Overtime. Haideți! Deci, bun, Gas m-a omorât ultimul, pe el îl luăm. Mamă, 9 kill-uri cu Carl. Uai de mine.
Gas, unde-i gas? Am trecut. Am skin pe... Nu. Oare să iau... Bă, what? Nu știu. Dacă nu știați, mi l-am luat pe Angelo. Și chiar bun, vreau să mă omoare unul cu Angelo. Vreau să văd. Adică vreau să joc cu el, că e extrem de bun. Dar n-am voie să joc. Deci, Rosa dacă mă omoară ultima. Adică da. Da. Bun, du-te. Dar nu mai da! A, pe bune. A, gen pe bune. Așa ușor. Spooky. Nu, na. Ash. Mama. Bine, Ash. Așa facem. Bine. Ai de mine. Mă vreau Rosa să mă omoare. Nu, bă. Ei, bun. Brrr. Stai că nu dau, mă. Nu dau, mă. Mai vreau să mă omor. Să mă omor ăștia. Nu da acolo! Hai, dă-mi! Dă-mi! Mă! Nu! Hai, dă-i! Dă-i Rosa, omoară-mă! Rosa! Mamă, Rosa! Da, Rosa. Bă, da, Rosa aia e slabă rău, frate. Da. Hai că vreau să joc la rang. Așa. Și vreau să numerez pe cineva care a... Haste. Ăsta-s bun. Măcar Dynamite, măcar cineva pe care am. Pe Colt și pe Edgar îi am. Pe Janet nu. Mamă. Bam. Mamă. Deci cine m-a omorât? Nu știu. Colt. Nu, Edgar. Nu știu. N-am fost să trăim. Haide. Nu! Dacă vine Janet. Nu vreau să mă omoare Janet. Nu, Janet! Bun. Colt. Bun. Nu, Janet. No! Du-te, mă, de aici! Na, sura. Mă, sura. Sura. Bă, du-te, mă, pe el. Bun, bravo. Fantastică! Oh, nu, Janet. Hai. Bine, Janet. Așa facem. Edgar, bun. Haide, bine, a venit Edgar. Stai că stau aici. Deci Edgar m-a omorât ultim. Bă, omul meu stă camp.
dă damage la... Sau... Cine dă, mă, damage la lor? Ah, Jesse. Bam, bam, bam. Deci Edgar. Nu, Colt, da. Haide, mă, 13% mai iau. Duceți-vă! Sura. Bine! Deci jucăm cu Colt. Am făcut tare. Mă, pe bune. Oh, da, eram pe mult. Deci nu pot să mi-l pun pe Colt. Adică să mi-l upgradez, că n-am destule puncte din astea. Cine m-a omorât ultimul? Colt, da, toate. Hai că nu vreau cu asta. Așa. Hai să jucăm Gem Grab. Mama. Pe toți să i-am, deci. Nu știu de ce și ales pe Barley la Gem Grab, că Barley e slab. GG. Mama, au 6, nu-i bine. Bun. De cine m-a omorât ultimul? Bine, mă. Ana? Nu, haide, nu. Bine. Deci Frank m-a omorât ultimul. Ok. Mamă, 96 HP. No! Da, Frank m-a omorât. Mamă, pel. Distrug tot cu Colt. Că m-am enervat. Pe ei, mai 6 secunde. Uite-l, Shelly, ce faci? Doamne, Shelly, ce slabă îi. Până și eu sunt mai bun. Deci Frank, ok? Unde e Frank? Aici, Frankenstein. Gem Grab, hai tot asta. Terminăm. Mamă, pe toți am. Deci, bă, da, iar duplicat. Așa. Ana, mama, Jessie e enervantă. No, păi, deja și-a făcut ultimata din 2 hituri. Jessie, pe bune, din 2 hituri și ce face? Adică e enervant. Asta este. De-aia stau eu în buș, liniștit. Și să îi aștept acolo și bam, cu ultimata. Te distruge-o. Na.
Bam! Na! Bam, bam! Stai că vreau să-i trag la mine. Duceți-vă, lăsați-mă pe mine, cam 8. Adică, da, nu. Nu, bă! Nu, mă. Duceți-vă repede, bun. 7/5, bun. Oh, nu. Bun, bine. Du-te, bă, du-te. Nu, și eu trebuie să mă duc. Oh, nu. Oh, nu. Bine. Mă. Ia venit-o. Bam. Ez. Nu știu cine m-a omorât ultimul. Bo sau Grif? Nu, Jesse. Jesse, mă. Da, Jesse. Jassy. Nu upgradez. Ok. Bam. Așa, tot trecem mai ore că nu știu de ce mi se pune singur telefonul pe ăsta. M-am omorât pe mut. Da, Jessie e bună, dar și e enervantă. Stai acolo, în caz de vine cineva. Dacă vine cineva, bam. Hai că da. Dacă ar fi așa de OP. Da, am omorât-mă cineva, bă. Cineva, ajutor. Bun. Maze nu am, așa că... Mamă, bine mă, Tureto! Nu, tureta mea. Mamă! Bam. Bă, na. Ia dacă trag în ea. Am 8-bit, Mico, cineva. Nu mă, Maisie, nu. Hai, Mico. Haide, Mico. Bun, bravo, Mico. Că te-am omorât. Deci cu Mico o să jucăm. Cu Mico. Ai de mine. Ioi. Câte are? Oh, hai de mine. Mico! Nu. Mersi. Bun. 20 din alea. Bine, mă, bine. Ia, ce ai picat? Gură. Hai că da. Deci cu Mico. Ok. Unde e Mico? Aici. Mehic. Okay. Hai tot. Nu, hai da tot ăsta. Că-s bun cu Mico. Vreau să pice ori Angela, ori Mortis. Ori Edgar. Grey pe toți am. Deci. Bam. Deci un hit nu mi-am luat. Super.
4. Mamă, Bonnie, mamă, Bonnie, ce-ți fac eu cu Mico? Mamă. O, care? Bun, bravo. Deci, unde-i? Bonnie, unde-i, mă? A, bine că ai pus fix acolo, mă. Nu puteai să o pui altundeva? Bun. Carl mort. Easy. Bă, de ce nu vă duceți? Mama, am 10 din astea. Bam. Deci vreau să mă răzbun din nou pe Bonnie. Stai că e pregătită. Dar știu. Bonnie. A, nu. Ai de mine, nu. Ai de mine. Cea mai proastă idee pe care am avut-o eu. Bun. No, Bonnie. No. Băi. N-ai voie. Ia mâna. No. N-ai voie. Nu te cred, bă. Da, Mico Grey, ăla e bun. Nu știu ce nu mă omoră, Grey sau Mico. Grey sau Grey, nu? Da, așa am văzut. Nu scrieți voi în comentarii, Grey sau Bonnie. Eu știu că Grey. Și dacă nu l-am, bun, îl am. Bun. Nu, voiam să schimb pe Brawl Ball, dar acum las. Pe toți am pe bune. Era Silver, dar eu am Silver pe bune. Bun, haide. Ne mergem așa frumos. Piu! Hai de mine. Doar 2 hituri pe bune. Hai că da. Ce bine ne meresc și eu. Bă, nu, de ce bine ne meresc. Bă, da, aici vreau să trag. Bă, așa rage mare are Nita. De când? What? Mă, ce? What? Wow, bun. Hai, pe Rosa. Bun, bravo. Da, nu știu cine m-a omorât. Adică n-am murit. Ok. Că știu să vină Nita. Bam. Mă, omorâți-mă pe mine cineva. Nu știu. Nita mă omorât. Da. Nita, unde ești Nita? Nita, unde-i Nita? Mă, dar cât de ciudat se mișcă așa. Mamă. Deci dacă... Hai, mă, pe bună. Hai de mine. Noroc că am scaunul aici. Scaunul, încărcătorul. Bun. Așa, bun. Bă, ce nervant e el primo. Băi. Nervant rău el primo. Toți sunt enervanți. Haide.
No, păi... Bun. Haide. Pe-l primul. Haide. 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 Haide mine. N-am fost atent. Pe-l primul, dar duceți-vă pe-l primul. Mă, 1. Da, deci Poco. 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 Mama, am 17. Uai, cât am jucat cu Poco. Nu mă întrebați de ce, dar... Na. Bă, dar iar am uitat să schimb mapa. Mamă. Unde-i ăștia? Bam. Mamă, edit. Bun, haide. Cred că de asta am tăiat 17 pentru că sunt cam bun. Da, GG. Mama, haide. Eram sigur că erau. Haide. Bun, haide. După ei că v-am dat viață. Adică fugiți, nu mai după ei. Nu, ce mi-a dat tricou. Ce mi-a dat tricou? De mi-a dat. Bă, da, 2 spămângii. Fugiți numai, fugiți. Nu, bă! Nu, bă, dar de ce? Na. Stai că mă fresc. Opa. Hai, repede. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și... Bun, bine, mă. Da. Bun, și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe dacă v-a plăcut. Ha!